Pe la mijlocul lunii iulie 1896, la vârsta de 16 ani, o mare schimbare se petrecu în viața lui Ramana Maharshi. Mai târziu, el însuși a descris incidentul care urma să-i schimbe irreversibil întreaga viață, astfel. Marea schimbare a vieții mele a avut loc cu vreo 6 săptămâni înainte de a fi părăsit Madurai pentru totdeauna. Totul s-a petrecut subit și pe neașteptate. Într-una din zile, rămăsesem singur în casa unchiului meu, într-o cameră situată la etaj. Starea sănătății mele era normală și foarte rar dacă fusesem vreodată bolnav. Somnul meu era de obicei profund. Așadar, nici în ziua aceea când stăteam acolo de unul singur, nu era nimic îngrijorător în starea sănătății mele. M-a cuprins deodată o frică subită de moarte. Simțind că urma să mor chiar în clipa aceea. Nu exista niciun antecedent care să justifice senzațiile sau temerile prin care treceam atunci. Nu mi le puteam explica în niciun fel. Cu toate acestea, nu mi-am bătut capul să înțeleg dacă frica era sau nu era justificată. Simțeam doar că voi muri în clipa aceea. Și imediat m-am gândit la ceea ce ar fi trebuit să fac într-o astfel de împrejurare. Nu îmi trecu prin minte să consult vreun medic sau pe cineva mai în vârstă din familie, și nici măcar prietenii. Am simțit că trebuia să rezolv eu însumi această problemă, atunci și acolo. Șocul spaimei de moarte m-a făcut deodată introspectiv sau, altfel spus, introvert. Vorbeam mental cu mine însumi, fără a articula verbal niciun cuvânt. Iată, moartea a sosit. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă asta? Ce este ceea ce moare? Trupul acesta moare. Am dramatizat instantaneu scena morții. Mi-am întins picioarele ca și cum rigor mortis ar fi pus stăpânire pe mine. Imitând un cadavru, pentru ca investigația să fie cât mai veridică. Mi-am oprit respirația și am ținut gura strâns închisă, presând buzele puternic una peste alta, astfel încât să nu-mi scape niciun sunet. Nici măcar eu sau oricare alt cuvânt să nu fie rostit. Bine, deci, mi-am spus mie însumi. Acest trup este mort. Va fi purtat, țeapăn, la locul de incinerare, iar acolo va fi ars și redus la cenușă. Dar cu moartea acestui corp, sunt eu mort?
este corpul. Eu, acest trup e tăcut și inert. Însă eu simt întreaga forță a personalității mele și chiar și sunetul eu în lăuntrul meu, independent de corp. Așadar, eu sunt spirit care transcede corpul. Corpul fizic este cel care piere, dar spiritul care îl transcede nu poate fi atins de moarte. Eu sunt așadar spirit nemuritor. Tot ceea ce s-a întâmplat nu a fost un simplu proces intelectual, ci adevăr viu, care îmi străbătu întreaga ființă, ceva ce am perceput instantaneu, fără niciun fel de argumentație mentală. Eul, eu, era ceva foarte real, singurul lucru real în starea aceea. Iar toată această observare conștientă a corpului meu se focalizase asupra acestui eu. De atunci încolo am început să simt o puternică fascinație pentru eu sau sinele meu, care deveni centrul atenției mele. Teama de moarte mi-a dispărut odată pentru totdeauna. Absorpția în sine a continuat neștirbită din acel moment și până azi. Felurite alte gânduri continuau să apară și să dispară, ai doma notelor unei melodii. Eul, în schimb, persista tot așa cum nota principală acompaniază și se contopește cu celelalte note muzicale. Independent de activitatea în care corpul meu era angajat, vorbit, citit sau orice altceva, continuam să rămân centrat pe eu. Înaintea acestei crize, nu avusesem niciun fel de percepție a sinelui meu și nu fusesem niciodată atras spre el în mod conștient. Nici nu vădisem vreodată vreun interes în această direcție. Cu atât mai mult, nu manifestasem vreo înclinație de a sălășlui permanent în sine. Când zăceam cu picioarele întinse, imaginându-mi mental scena morții și realizând cum trupul îmi va fi purtat la locul de incinerare și ars, iar eu cu toate acestea continuând să exist, o forță anume, numește-o puterea sinelui sau oricum altcumva, s-a întărit în mine și m-a luat în stăpânire. După această experiență, am renăscut și am devenit o ființă nouă. Indiferentă la orice altceva,
și nemai având niciun fel de plăceri sau aversiuni. După experiența morții, lumea în care trăiam nu mai era aceeași. S-a spus mai târziu în câteva ocazii că experiența lui Ramana a durat în jur de 20 de minute sau jumătate de oră. El a ținut să accentueze că noțiunea de timp fusese inexistentă pe durata experienței. Remarcabil este faptul că Ramana nu a avut niciodată niciun fel de îndoială referitor la realizarea sinelui său. Experiența aceasta a rămas cu el pentru totdeauna, în mod neîntrerupt, neștirbită și niciodată uitată. Ramana nu a avut absolut niciun fel de dubiu în privința ei și nu a căutat niciodată confirmare de la niciun maestru spiritual. În anii de mai târziu, a accentuat de nenumărate ori ideea că, în pofida schimbărilor aparente ale vieții sale exterioare, în experiența lui interioară nu a intervenit niciun fel de schimbare, el rămânând mereu același. În cartea Realizarea Sinelui de Narasimha Swami este descrisă o altă experiență a lui Ramana Maharshi, despre care el însuși a explicat. În timpul stării de transă descrise, am avut o experiență foarte clară. Dintr-o dată, o lumină a venit din lateral, risipind în calea ei viziunea lumii și înconjurându-mă din toate părțile, până când această viziune a dispărut în totalitate. Am simțit că organul fizic al inimii încetase să mai bată, iar trupul meu era asemeni unui cadavru. Circulația sângelui a încetat, iar corpul a devenit albastru și nemișcat. Vasudeva Sastri mi-a îmbrățișat trupul și a plâns moartea mea, însă eu nu puteam vorbi. În tot acest timp, am simțit că inima spirituală din partea dreaptă funcționează mai bine ca niciodată. Starea a continuat timp de 20 de minute. Apoi, brusc, ceva a țâșnit din partea dreaptă spre stânga, la fel ca o rachetă prin aer. Circulația sângelui a reînceput, iar eu am revenit la starea normală. Astfel, inima spirituală este centrul trupului. Ea poate fi simțită și în absența trupului, însă spunem că este în centrul lui, deoarece ne-am obișnuit să considerăm că noi suntem trupul. De fapt, trupul și toate celelalte există doar în acest centru. Pe durata experienței nu am fost inconștient, ci perfect conștient.
Am simțit cum inima fizică se oprește și în același timp cum inima esență este neafectată. Atunci când recomanda adepților concentrarea asupra inimii, Ramana se referea la acest centru spiritual situat în dreapta. La rândul lor, devoții descopereau în inimă nucleul unei vibrații efective, aproape fizice, a conștiinței. În acest context, sublinia de fiecare dată echivalența dintre inimă și sine, reamintind că, în adevăr, inima nu e situată în corp, ci e nemărginită. Conform învățăturilor lui, inima și nu capul este adevăratul sediu al conștiinței. Nu e vorba însă de organul fizic din partea stângă a pieptului, ci de inima spirituală din dreapta. Iar prin conștiință nu se înțelege gândire, ci conștiință pură sau simț al ființei. Nimeni nu neagă că organul fizic este situat în stânga, însă inima despre care vorbesc eu se află în dreapta. Aceasta este experiența mea, iar eu nu pretind vreo autoritate în acest sens. Totuși, se poate afla confirmare într-o carte despre Ayurveda și în Sita Upanishad. Câteodată, întrebat în mod specific, făcea referire și la textul biblic din Ecleziastul. Inima omului înțelept se află în partea dreaptă, iar cea a neștiutorului în stânga. Ceea ce îți cer este să observi de unde din corpul tău izvorăște eul. Deși adevărul e că a afirma că eul apare din și dispare în partea dreaptă a pieptului, nu e foarte corect. Inima este un alt nume sub care este cunoscută realitatea. Și ea nu se află nici înăuntrul, nici în afara corpului. Ea singură există. Așadar, nu poate exista un interior ori un exterior pentru ea. Prin inimă nu mă refer la vreun organ fiziologic, plexus, nerv sau altceva de genul acesta. Însă, atâta vreme cât omul se identifică cu trupul său, ori se consideră o entitate care se află în corp, este sfătuit să observe de unde anume din corp izvorăște gândul eu și unde se resoarbe din nou. Trebuie să fie în inima din partea dreaptă a pieptului, căci omul, de orice rasă sau religie și indiferent de limba pe care ar vorbi-o, atunci când spune eu, indică înspre partea dreaptă a pieptului pentru a se arăta pe sine. Gestul este identic în toată lumea, deci acesta trebuie să fie locul. Și, observând cu vigilență emergența gândului eu la trezirea din somn și dizolvarea lui la adormire,
se poate vedea că este în inima din partea dreaptă. Pentru a lumina o încăpere întunecată, e nevoie de lampă. Însă, după ce răsare soarele, lampa încetează a fi necesară, obiectele putând fi văzute fără ea. În mod similar se petrec lucrurile cu mintea. Pentru a percepe obiectele, e necesară lumina reflectată a minții. În schimb, pentru a vedea inima, e suficientă îndreptarea minții către ea. Atunci, mintea va dispărea, iar inima se va dezvălui în întreaga ei strălucire. Este necesară numai investigația cine sunt eu. Ceea ce continuă să dăinuie atât pe durata somnului, cât și în starea de veghe, este una și aceeași existență subiacentă ambelor stări. Numai că în perioada de trezie apare nefericirea și de aici efortul de a o înlătura. La întrebarea cine s-a trezit din somn, răspunzi eu. Menține ferm acest eu. Procedând în felul acesta, existența eternă se va revela. Cel mai important lucru este investigarea eului și nu concentrarea asupra centrului inimii. Nu există ceea ce numim interior și exterior. Ambele cuvinte desemnează același lucru sau pot să nu însemne absolut nimic. Cu toate acestea, se practică și tehnica concentrării asupra centrului inimii, care este o formă de exercițiu spiritual. Numai cel ce se concentrează asupra inimii poate rămâne conștient atunci când mintea, încetând a fi activă, rămâne tăcută, fără niciun gând. În timp ce ceilalți care practică concentrarea asupra oricărui alt centru, nu pot reține conștiința fără gândire. Gândurile trebuie să înceteze, iar rațiunea să dispară, pentru ca sinele să apară și să poată fi perceput. Simțirea este lucrul esențial, nu rațiunea. Pentru persoana ignorantă, gândirea e aidoma unui plafon de nori groși deasupra capului, care îl deconectează de la iluminarea soarelui. După ce plafonul s-a spart, iar norii s-au destrămat și s-au împrăștiat, permițând luminii să pătrundă, persoana se poate sluji de gândire, fără a mai fi îngrădit de ea. Ramana compara uneori mintea omului realizat cu luna de pe cer pe timpul zilei. Luna e acolo, însă lumina ei nu mai e necesară, deoarece se poate vedea fără ea cu ajutorul luminii direct de la soare. Natura noastră adevărată este eliberarea. Însă ne imaginăm că suntem înrobiți și de aceea facem eforturi înverșunate pentru a ne elibera. Deși în tot acest timp suntem liberi. Vom înțelege numai când ajungem în starea aceea. Tot atunci vom descoperi cu surprindere
că ne-am zbătut cu frenezie să dobândim ceva ce suntem deja și am fost din totdeauna. O ilustrare va face lucrul acesta limpede. Un om adoarme în această sală. Visează că a plecat într-o călătorie în jurul lumii, drumețind peste munți și văi, păduri și câmpii, pustii și mări, traversând continente. Iar la capătul multor ani de călătorie grea și istovitoare, se întoarce în țara lui, ajunge aici, vine la așram și intră în această încăpere. În acel moment tocmai se trezește și descoperă că nu se deplasase de fel, ci dormise tot timpul pe locul pe care se întinsese. Nu se întorsese înapoi după mari eforturi, ci fusese tot timpul în această sală. Este exact la fel. Dacă mi se pune întrebarea de ce, liberi fiind, ne imaginăm că suntem îngrădiți, răspund: de ce, fiind în această încăpere, te-ai imaginat făcând în conjurul lumii, traversând munți și văi, pustii și mări? Totul este în minte, sau, cu alte cuvinte, totul este Maya. Starea pe care o numim realizare înseamnă pur și simplu a fi tu însuți. Și nu a ști ceva sau a deveni ceva. După dobândirea realizării, vei ști că tu singur existi și ai existat din totdeauna. E o stare pe care nu o vei putea descrie, nu poți decât să fii aceasta.